Bine ați venit, Îmbârlat, gazda etapei finale Olimpiadei Naționale a Sportului Școlar Învățământ Liceal Băieți. Pentru a începe deschiderea acestei competiții, o să ascultăm imnul național, imnul olimpic și imnul Oinei, după care dăm cuvântul invitaților noștri. Așa verde într-un timp popular ne adună în valorile noastre străbune, o perlă în brățara de aur al lumii. Hai, hai, algerime, hai, hai, istețime, hai, hai, într-o pipă, hai, în echipă, sus steagul cu toina, sus steagul cu oina, tradiția duce înainte cu fală, înainte, înainte cu voina regală, spre neamului sacră, ora astrală. Doamnelor și domnilor, stimați participanți, stimați competitori, este o zi importantă pentru dumneavoastră, este o activitate foarte importantă și că aici, la Bârlad, îi avem pe cei mai buni dintre cei mai buni. An de an am constatat că participă din ce în ce mai multe echipe, oamenii se pregătesc din ce în ce mai bine, semn că noi românii ne-am apropiat și ne apropiem de acest sport drag nouă, oină. În calitate de primar al municipiului Bârlad și de reprezentant al Consiliului Local, vă spun bine ați venit în municipiul Bârlad. Vă urez o competiție frumoasă, antrenantă și să câștige cei mai buni. Spun acest lucru și mă gândesc la județul nostru Vaslui. Deși găzduim această competiție, am înțeles că noi nu am ajuns aici unde sunteți dumneavoastră, semn sau acest lucru ne va determina să ne pregătim și noi din ce în ce mai bine, să fim alături de voi. Vă urez succes! Să câștigi ce mai bine! În cuvântul domnului inspector de specialitate, domnul Ursu. Bună ziua și bine ați venit în județul nostru, mai exact în orașul Bârlad. Știu că sunteți cele mai bune 8 echipe din țară și sper să vă reprezentați școlile cu cinste și onoare. După cum bine știți, Oena este sportul nostru național, așa că astăzi, aici, acum, aveți șansa de a demonstra frumusețea acestui sport și maestria. Vreau ca pe toată durata acestei olimpiade se dăinuie fair play-ul, vă respectați profesorii, antrenorii, arbitrii și, bineînțeles, adversarii. Fie ca cel mai bun să câștige. În calitate de reprezentant al Inspectoratului Școlar Județeanul Vaslui, declar deschisă această olimpiadă, etapa națională Oină Învățământ Liceal. Succes! Acum atragerea la sorți este prin aruncarea bastonului uneia dintre cele două. Acum pune frat peste frat, ultimul care ajunge să prindă bastonul cu 4 centimetri. Asta este echipa de rapidă. Jucătorii o să bată cu bastonul de acolo, trebuie să intre pe culoarul celălalt. Să ducă până la capăt, să întoarcă pe culoarul celălalt, fără să fie lovit. Părinte! Bine!
Hai în față! Hai, să mai dea o pasă, orice trage, atent! Hai, vină la mine, vină la mine! Atent! Două puncte. Deci ori și jucător lovit, două puncte. Dacă la baston dă peste linia, peste camionul albastru, două puncte. Dacă mingea este prinsă, e un punct. Dacă trece peste panierul roșu, indiferent dacă prinde sau nu prinde, mingea e două puncte. La gimnaziu, o bătut Iașu. Hai! Numai din baston. 6-6!